Mergem cu asta. Mergem cu asta. Aș merge cu asta, dar astea nu sunt ale mele. La circuit. Clar ar merge cu asta. Foarte murdară. A plouat zdravă și am ieșit aseară la o tură. Dar totuși mergem cu asta. Pentru că asta e motocicleta cu care vreau să învăț să merg mai bine. Bună dimineața! Ce fain e când, așa, ca să dă un pic pe Caterinca, e marți, lumea merge la muncă, iar noi mergem la Adâncata, la circuit, pentru cursul de cornering cu Ridex și Matei Albulescu și echipa. Și sunt tare fericit, tare entuziasmat. Și am și poate ceva mai multe emoții decât la cursul de off-road, din considerente evidente. Știu că nu abordez foarte bine virajele și dacă acel curs de off-road intră în zona aia de pasiune, plăcere extra, e bine să abordezi niște viraje corecte, ține de siguranța circulației, na. E mai mult decât de plăcere. De asta poate un pic mai multe emoții. Mergem acolo să învățăm, abia aștept să văd despre ce e vorba și ținem aproape. Și aproape am ajuns. Și de fiecare dată când vin aici la circuit e o senzație așa plăcută. Hai să vedem dacă acum e diferit, știi? Acum e total diferit, pentru că e pentru prima dată când nu mă opresc în parcarea din față și el și pe Matei deja organizează lucrurile acolo. Da, cum ziceam, nu mă mai opresc în parcare, ci înaintez pe linia boxelor și apoi pe circuit. O chestiune total nouă și diferită. Abia aștept să văd cum decurge cursul. O să vin cu ceva imagini acolo și bineînțeles cu feedback ulterior. Ținem aproape. Ia să vedem, uite deja niște motociclete pe aici. Avem motocicleta lui Matei. Ciao! O băgăm pe la boxe sau aici? Gata! Gata, uite, am pus afidele și am terminat. Bun. Deci, o să avem o zi plină, sunt 5 sesiuni teoretice, cu 5 sesiuni practice, alternate, cu feedback, cu teorie, cu supărări, reclamații, ce idei, ne rezolvăm pe toate. O să începem încet să exersăm câte o chestiune teoretică, după care mai adăugăm câte una, astfel încât la sfârșitul zilei să le facem pe toate în același timp și bine, dacă se poate, să încărcăm data în față. Ce facem? Punem frână, că ne timp în mișcare. Frâna în față este cea care încarcă data în față. Deci dacă am pus frână, duce totul pe față, încărcăm frumos partea de contact față și avem aderență pe față. Dacă vrem să punem aderență pe data în spate, tragem de gaz și automat motocicleta se duce un pic pe spate și am încărcat spate. Nu știu dacă vă mai amintiți emoțiile alea de BAC sau de, nu știu, la mine sunt mai recente alea din școala din examenul de A. Băi, așa mă simt. Nu știu de ce.
am emoții foarte mari. Așa, e prima ieșire, da? Deci am trecut de primul modul teoretic, începem prima sesiune de circuit și vor fi 5 astfel de sesiuni. Tare interesantă senzația. La off-road n-am fost așa stresat. Sau keep you posted, cum s-ar zice. And that's it. O să începem turul de recunoaștere. Uite, chiar o să fiu curios să mă uit ce BPM am. La 10.49, ca să țin minte. Nu ne-au mai bandajat oglinzile, cum vedeam la alte sesiuni. Sper să nu stau foarte mult cu ochii în oglinzile retrovizoare. Ăștia deja merg prea tare pentru mine. Brigadă serioasă de GS-uri. Am cea mai ieftină motocicletă de pe grilă. Hai CF Moto. Mergem în sensul orar pe circuit. Și acum exersăm slow hands. Slow on the throttle, slow on the brakes. Ceva deosebit aici și acolo. Ne apucăm de linii ca să vedem pe unde să mergem. Așa. Deci, vine un viraj, motociclistul se plasează frumos pe exterior, tot ceea ce vorbim, chit că e tot circuitul, se translatează și la o singură pantă de mers. Deci, același lucru, în cazul nostru, dacă tot nu avem pe tot, e frumos ne dăm pe tot.
afară de manevrele la viteză mică în parcare, ace de păr în urcare, în coborâre și așa, unde trebuie să stăm, să contrabalansăm motocicleta, în rest, sau în off-road, în rest ne înclinăm împreună cu motocicleta pe stradă. Și poziția de jos în sus este în niciun caz așa, deși e confortabil pe călcâie, ca să-mi măresc unghiul la picioare, dar este evident că pe măsură ce încep să te închei mai tare, riști să atingi asfaltul, deci întotdeauna trebuie să stăm un pic retrași, cu vârfurile pe scărițe. Am nevoie să schimb, mai ales dacă vine virajul, am nevoie să retrag piciorul. Și încă o chestie importantă, în clipa când vine virajul, nu numai că îl retrag, dar prinde bine să îl mut în felul ăsta cu vârful spre interiorul virajului. Și atunci și genunchiul se deschide către interiorul virajului unde vreau să ajung, ocazie cu care mă mișc și eu tot către interiorul virajului și atunci sunt comis să ajung acolo. Și atunci manevra este că în linie dreaptă pot să stau cu ambii genunchi lipiți de rezervor, frumos retras un pic pe vârful. În clipa când a venit virajul, ăsta îl mut un pic pe scăriță în felul ăsta. Dacă o să vă uitați la curse, sunt foarte mulți care au aici gaură în talpă, este exact scărița de aluminiu care sapă de la poziția asta. Când vine virajul, am deschis genunchiul, celălalt genunchi este înfipt în rezervor și asta este poziția. În partea de sus a corpului e de preferat să mă închin un pic mai mult decât motocicleta, pentru că în felul ăsta mai salvez un pic din unghiul de înclinare și în același timp pot să și trag de ea mai ușor în viraj, pentru că decât să mă mut pe șa un pic, mai bine rămân pe șa unde sunt și scot capul de câteva kilograme și trag pe motocicletă în viraj.
Atenție! Atenție, am făcut curs! Hai că vine mare furtună! O luăm spre casă. Pe scurt, a fost senzațional. Și o să fac așa o story. Dacă prima tură a fost ceva rău, da. Cum v-am mai spus, nu sunt prieten cu virajele și prima experiență ca prima experiență, nu era nicio diferență. După ce încep să pui un pic de tehnică, să zicem, pe ceea ce faci, de la tură la tură au fost 5 ieșiri pe circuit. Numai noi am fost. Părea că lucrurile sunt din ce în ce mai bune, până spre final, când știi cum e, am observat că am căpătat altă încredere în mine, am căpătat altă încredere în motocicletă, ok. Eu oricum sunt mai conservator, nu o să merg pe stradă cum am mers aici, dar știu că acolo unde șoseaua e bună, unde nu e mizerie, unde condițiile sunt ok, motocicleta poate. Grip există, slavă Domnului, grupa mare. Astea au fost elementele de care eu aveam nevoie să capăt altă încredere în mine pe abordarea virajelor. Asta așa, doar părerea mea, pentru că uite, am o motocicletă de adventure. Îmi place mai mult partea de off-road, însă cu siguranță o să revin la circuit, dar nu cu motocicleta asta, pentru că pe asta, în momentul în care cauciucurile de fabrică se vor uza, o să pun niște cauciucuri mai cu profil mai de off-road și nu va mai fi cazul să merg cu ea pe circuit, însă o să vin cu Kawasaki sau cu altă motocicletă. Pentru că e fun, chiar e fun, este un mediu super safe de a merge tare, super experiență, merită, clar, recomand cu toată căldura Matei și echipa Ridex, whatever. Așa că acum ce să zic, ca și continuare pe canalul de YouTube mi-am propus să am diferite ieșiri în care să exersez în continuare ceea ce am învățat la cursul de off-road, să exersez, bineînțeles, asta o faci la fiecare drum, mersul pe stradă cu ce am învățat la acest curs de cornering și cam asta e. Să avem drumuri bune și să nu ne prindă rău furtunile pe drum. Vă salut!